Azi vreau să fac un pic de backtesting cu voi pe Forex. Ok? De ce pe Forex? Pentru că e mult mai simplu să înțelegeți anumite chestii. Azi v-am pus o întrebare pe grup care chiar mă interesa să înțelegeți, să înțeleg eu viziunea voastră de lichidități, ceea ce este foarte important în trading. În trading tot se mișcă după lichidități, nu se mișcă după altceva. Nu este cineva care mută prețul pe o parte pe alta. Nu există uh, cineva care să manipuleze prețul, volumele, o chestie asta. Nu. Două, piața nu este niciodată inactivă. Ok? Piața este tot timpul în mișcare. Pe time frame mici, pe time frame mare, pe time frame de secunde, el se mișcă tot după lichiditate. Lichiditate ce este de fapt? Lichiditate este oxigen, benzina, de care are nevoie să se miște. Forex se mișcă într-un mod, indicii se mișcă într-un mod, materie prime se mișcă într-un mod, acțiune se mișcă într-un mod. Fiecare are un sistem al lui de mișcare. De asta nu putem să folosim aceea strategie care folosim, spre exemplu, pe Forex, pentru a folosi aurul, pe a face platinum, o pe a face stocurile, o pe a face indice. Fiecare are o strategie, poate două, poate trei strategii, depinde de luna, depinde de ce se întâmplă pe piața, pentru că și asta trebuie știu că anumite condiții de piață are nevoie de un sistem și o metodă diferită. Pe baza mare este tot aceea strategia, dar fiindcă noi, prin backtesting și fiindcă avem tot timpul lângă noi o agenda în care ne scriem zilnic ce se întâmplă pe piață, care a fost sentiment pe piață, cum s-a mișcat piața, când am parcurs exact 12 luni, noi știm ce se va întâmpla în următoare 12 luni. Pentru că și în business, și în viața, avem nevoie să facem un ciclu complet. Acum, una este să faci tu, cum am făcut eu singur, două ciclurile, adică 24 de luni în care am observat și am scris complet zilnic ce se întâmplă, plus tot timpul ce am analizat. Două, să iei deja datele și să continui. Uh, Trading poți să înveți și singur, nu e asta e problema, numai că și este nevoie de timp. Minim 2 ani. Dacă o faci singur, să nu crezi că în mai puțin de 2 ani o să fii profitabil. Doi, ai nevoie de minim 2500 de euro, de ore de grafic, pentru că știm foarte bine că avem trei etape, 2500, 5000 și 10.000. 2500 suntem începători, 5.000 suntem medium, 10.000 suntem începe să fim profesioniști. Astea trebuie făcut. Nu există că intri în trading și după 2 săptămâni ești bun. Da, poți să fii bun dacă ești tot timpul urmărit, dacă ești prezent și toate chestia asta. Dacă nu ești prezent și nu vrei să fii urmărit de cineva, e normal că la un moment dat te lași. Dar, spre exemplu, Bogdan este exemplu că el în 3 luni a făcut, cred că a făcut 1000 de ore de grafic. A trăit în fața graficului. A avut timpul, normal, face parte din viața lui, că are timp, are veniturile pasive. Nu este o schimbare de viață pentru ea, adică nu e că trebuie să se lase de muncă sau toate chestia astea. Dar, până când nu atingem orele astea, nu avem ce să facem. Nu zic că trebuie să facem 2500 de ore live pe grafic, dar trebuie să le facem pe backtesting, pe cum vreți voi, trebuie să le facem. Două, trading este cel mai bun business pentru cei care încă nu înțelege putere a business. Eu vă zic o chestie. După 27 de ani de business, în fiecare dată când am început un business, trebuia să scot mulți bani, să fac eu ciclurile de un an, spre exemplu,
punând bani în fiecare lună, după care, făcut un ciclu, se trag o linie și se începe să văd care sunt lunile mai bune, sezoane mai bune, care sunt încasările, care sunt vânzările și abia de acolo începe. Un startup, pe cine nu știe, durează dintre 1 și 3 ani. După 3 ani poți să vinzi afaceri. Aceeași chestie este aici, dați timpul. Dar frumos de trading este că noi avem costurile zero până când nu suntem profitabili. Nu există că noi avem nevoie să punem bani. Nu. Noi avem demo, avem TradingView pentru analiză care este pe gratis. Nu avem nevoie să scoatem niciun ban. Noi nu trebuie să fim cațel mic când naște că sare pe o parte, sare pe alta. Nu. Prima chestie care trebuie să facem să nu folosim niciodată banii. Adică până când nu devenim profitabili, nu scoatem banii din buzunar să o punem într-un broker. Ok? Muncim și lucrăm cu conturile demo. Oamenii îți pot spune, a, da, demo nu e nimic. Da, da, dacă nu-ți funcționează strategia pe grafic, nu va funcționa nici pe demo și nici pe real. Așa că prima chestie trebuie să funcționează pe grafic. Cum se poate să funcționeze pe grafic este exact chestia asta. Să fac backtesting. Pot să fac backtesting câte ore vreau pe zi cu piețele închise, nu am nicio problemă, pot să le fac. Doua funcție de backtesting este că dacă într-o zi nu merge cum am vrut noi, o am luat un stop loss, eu nu voi intra din nou într-o altă tranzacție. Mă opresc și analizez ce s-a întâmplat. Nu las să treacă 2 săptămâni, nu, imediat analizez ce s-a întâmplat, înainte să intru înapoi într-un nou trend. A fost acum câteva zile um, ceva care nu funcționează, adică a funcționat, dar nu a funcționat cum trebuia, adică nu mi-a dat tot pips care trebuia să-mi dea. În momentul ăla am oprit tot, am închis tranzacțiile și am studiat efectiv încă 8 luni în spate pentru a înțelege efectiv ce s-a întâmplat. Fiindcă tot se mișcă în același mod și se repetă continuu, a fost simplu să găsesc intervalul de timp în care nu funcționează ceva. Așa că m-am făcut pe statistică. Am reușit să rezolv problema în câteva ore înainte să intru din nou în tranzacție. Tot pe aceeași drum, că apoi ajuns în TP, nu e aia problema. Dar nu am vrut să fac asta. Am vrut să găsesc imediat problema. Asta trebuie să facem noi. Noi nu trebuie să facem numai trading. Noi trebuie să analizăm piața, să înțelegem piața, de ce se mișcă într-un mod, pentru că ea se repetă la fiecare 2 săptămâni, la fiecare săptămână. Depinde foarte mult de pereche, el se repetă. Numai că trebuie găsit. Când se repetă, cum se repetă, de asta se face strategiile care are un win rate de X%, un sistem care să funcționeze cât mai mult la nivel în aia 12 luni, adică aia 260 de zile că avem la dispoziția de a tranzacționa. Când o strategie funcționează pe 100 de zile la 260 de zile, este în pierdere. Când funcționează de la 200 în sus, este o strategie bună. Sub 200 nu e o strategie bună. Pentru că dacă voi faceți calcule, o să vedeți că ieșiți în pierdere. Dacă nu aveți măcar 200 de zile profitabile. Se întâmplă stop loss-uri, de asta ne protejăm cu break-even și astea sunt chestiile care se poate analiza continuu pe backtesting. Este foarte important. Foarte important este backtesting. Și de asta vreau să îl fac împreună cu voi, să înțelegeți cât de important este să facem backtesting. Și luam una, în cazul luam asta. Să zicem că suntem aici, ok? Luam pe AUD-SD. AUD-SD este legat de euro. De ce este legat de euro? Pentru că
Australia este cel mai mare exportator de aur. Că el, după, este legat de dolarul, da, este adevărat, dar tot este legat de dolarul. Tot. În piața asta, tot este legat de dolarul. Încă dolarul este cel care controlează piața. Ok? DXY, care este indice dolarul, este de fapt indice a 6 monede, nu una, a 6, care sunt toate legate pe dolar. Dar AUD este legat în proporție de 90% cu aurul. Numai că sunt două diferențe. Una, AUD se mișcă după politica și aurul anticipează o mișcare. Atenție! Funcția de aurul este să anticipeze ceva pe piață. Când prețul crește, asta significă că ceva este pe piață care îl face să crească. Dar anticipează momentul. Noi, în momentul ăsta, vedem, spre exemplu, aurul că crește. Unul că merge după lichiditate și pozițiile care sunt în anumit nivel. Două, pentru că anticipează ceva care noi încă nu știm. Dar el ce anticipează? Nu creștere. El anticipează posibile scadere. Atenție! El anticipează că cum se duce undeva, preia maxime, preia lichidități, contracte, oamenii care așteaptă la un anumit nivel și apoi pica. De ce pica? Pentru că dacă eu mă uit pe politica internațională, știu că momentan nu sunt război, va fi tot bine. Ok? Inflația va crește, dar avem nevoie de timp. Așa că până când nu va exploda inflația, fiindcă este tot liniște pe piață, nu are motive să crească atât. Da, va face un nou maxim, dar nu cred că va dura foarte mult, că va pica. Eu am făcut o previzie acum. Avem și chiar primit un mail toți în care ne spune că aurul a schimbat swap-urile, adică swap-urile nu mai sunt pozitive pe sell, sunt pozitive pe buy și negative pe sell. Ceea ce ne ajută foarte mult a înțelege anumite chestii din piață. Acum, că noi deja avem toate chestia asta, când eu intru în piață, prima chestie care trebuie să fac este să deschid daily. În momentul ăsta ce ved? Tot se mișcă pe ciclurile, voi asta o știi foarte bine. Un ciclu, două cicluri, trei cicluri și în continuare închide cicluri, ok? Nu există că prețul se mișcă o așa, o așa. Nu. Oricum și asta, cum s-a format acum, este un ciclu. Dar el nu o să meargă niciodată în sus și niciodată în jos. Doua regulă de mai mult pe Forex este că prețul trebuie să fie cât de mult echilibrat. Da, poate să fie în scădere, dar cât de mult echilibrat. Pentru că dacă sunt dezechilibre pe piață, e o mare problemă. Și la nivel politic și la nivel de contracte care pot să fie aici, care are un termen de expirare, okay? Care trebuie luate. El ce caută? Caută lichidități. Acum vă dau răspunsul la întrebarea de azi dimineața. Noi avem patru tipuri de lichidități. Lichiditate internă, lichiditate externă, lichiditate statică și lichiditate dinamică. Ok? Asta este ce formează zilnic graficul. Închide un ciclu, închide lichidități, deschide alte ciclurile, deschide alte lichidități. Pentru că dacă nu ați face asta, ar fi static, nu s-a mișcat nimic. Adică ar fi exact, gândiți-vă la când mergem să facem la inimă, ok? Mergem să facem analiză la inimă și avem
el care face așa. Ok? Asta ce significă? Că suntem în viață. Dacă ar fi drept, asta significă că noi suntem morți. Dacă o piață ar fi așa, continuă, e moartă. Și când nu este volum, atenție, pentru că mulți greșește volumul cu volatilitate. Volumul este unul, volatilitatea este alta. Eu pot să am mult volum pe o pereche, dar să am zero volatilitate, adică e mult volum, dar nimeni că tranzacționează. Asta significă că prețul face așa. Spre exemplu, am auzit acum 2 zile cineva care a zis că așteaptă o intrare pe pair aceasta. Ok? Din anul 2023 este în orizontal, ceea ce e zero. Ok? Eu nu o să tranzacționez niciodată când ved o mișcare așa pe orizontal. Este adevărat că faci scalping o toată chestia asta, merge, încă merge, dar poți să aștept, pentru că deja sunt 2 ani că sta așa, poți să aștept încă 2 ani să facă ceva el. Așa că prima chestie, eu trebuie să mă uit la grafic. Ce pot să văd în momentul ăsta de un grafic la daily? Daily, mă duc tot timpul în spate, prima dată, mă duc în spate și caut. Caut lichidități, nu caut altceva. Deschid, asta este ultima mișcare, cea mai puternică, și aici trebuie să încep să mă uit efectiv ce s-a întâmplat aici. Fiindcă eu trebuie să le am tot timpul echilibrat, ok? Echilibrele se da și din corpul candelei, dar și din spike-urile, ok? Trebuie să caut dezechilibri. Ok? Spre exemplu, eu aici am un dezechilibru care nu ajunge până aici. Aici am un dezechilibru din zona asta până în zona asta. Ok? În mod normal, eu ce fac? Ar trebui, cum este aici, să am zona. Ce ved eu aici? Văd că asta se numește o inducție sell către buy și se duce în sus. Adică ce eu făcut eu aici? Am indus oamenii să se ducă în jos și după m-am dus în sus. Aici vine ca de obicei toți cu stop loss-urile. M-am luat stop loss-ul, s-a schimbat cine știe ce. Nu. Am crezut că, pentru că ne dam cu părere. În trading nu ne dam cu părere. Asta significă că asta este o zonă a mea de respingere. Și îmi trag frumos linia. Vedem aici odată că s-a întâmplat, a mers sus și a venit să închidă ciclu și a format, ce a format? Lichiditate în zona asta, aceeași că este aici. Aici a format un alt fel de lichiditate, adică un avem aici, un fel de lichiditate, o lichiditate la avem aici și apoi care vine ultimul, care preia și lichiditatea asta și lichiditatea asta și începe să echilibreze toată zona de aici, care a fost dezechilibrată. Okay? Nu contează dacă este zona de 2020, adică nu contează când s-a format dezechilibrul asta. El trebuie închis. Okay? Pentru că dacă nu, nu va fi niciodată o creștere sănătoasă. Okay? Va fi tot timpul o creștere care în orice moment poate să se întoarcă înapoi. Asta ce significă? Că aduce daune pe piață. Ele sunt construite să se întâmple. Să se întâmple. Dacă nu, dacă ar fi tot timpul bine pus așa, n-ai ce să tranzacționeze. Dacă cât mai mult se formează imbalans, zone de lichiditate neînchise, centre de interes neatinși, asta e interesant pentru noi. Dar în moment că noi nu avem chestia asta și este liniște, adică este foarte echilibrat, n-ai ce să faci. N-ai ce să faci. Nu o să faci banii niciodată cu el. De asta noi căutam tot timpul defecte pe piață.
Cu cât mai multe defecte sunt, cu cât mai mult volum va fi și cu cât mult mai mult volatilitate va fi, pentru că oamenii se va concentra 100% în pair, unde se creează problemele astea. Nici de cum în pair care sunt echilibrate. Bun. Ne-am tras frumos zona pe daily. Vedem că aici lichiditate statică a fost luată, lichiditate dinamică a fost luată și o parte din lichiditate internă a fost luată, nu complet. Nu complet, pentru că dacă eu trag acum o linie în linia, perfect, el atins aici, a luat statica, a luat dinamica, dar a format din nou statica și nu mi-a închis, vreau să văd dacă efectiv mi-a închis toată lichiditate. Nu. Nu mi-a închis toată lichiditate interna. Ok? Dați una și două. Asta care sunt poate 3-4 pips, 5, I don't know. Asta este lichiditate interna neînchisă. El a închis toate lichiditatea externe, dar aici nu le-a închis. Ce significă asta? Că înainte să pornească sus, ok, el acum este aici. Acum forțează zonele, că asta se numește. Când începe să ajungă într-o zonă, începe să forțeze zonele, ok? Văd că nu are forță să se ducă în sus. Ce significă? Că trebuie să închidă zona respectivă pentru a închide lichidități, pentru că aici, în bucățica asta, din 2020, poate sunt contracte. Ce significă? Oamenii care așteaptă aici să cumpere, o, să ne uităm un pic mai în jos, aici e destul de bine echilibrat, o în zona asta externă, care de fapt el se transformă în un order block, partea asta externă, finală, care împinge prețul în sus. Ok? Noi în momentul ăsta ne-am semnat zona. Am văzut că asta este o zonă puternică pentru noi, pentru că trebuie să închidă lichidități interne și mă aștept la o mișcare de tip spike, nici de cum manipulare. Manipulare este cu tot altceva. Manipulare ar fi efectiv dacă ajunge aici și aici începe să manipuleze. Cum face în momentul când manipulează prețul? Face de genul chestia asta, rapid. Ok? Face sus, jos, sus, jos, sus, jos, rapid, adică graficul se mișcă a viteze, dar nu normal, se mișcă rapid așa. De ce? Pentru că aici începe să manipuleze zona finală. De ce? Pentru că s-ar putea că de aici în jos sunt alte contracte. Cu TradingView noi nu vedem toată chestia asta. Există un alt grafic care este footprint care te arată toată chestia asta, dar nu-l sfătuiesc în momentul ăsta pentru nimeni, pentru că unul acolo se joacă pe future și nu pe CFD-ul, adică este mare diferență, adică nu ne înțelegem foarte bine unde suntem. Și două, avem nevoie de multă practică. Când o să avem multă practică, putem să intrăm și pe filters. În momentul ăsta, vă zic, munca trebuie să fie făcută pe TradingView cu zero indicatori, în afară de minimo, care este un profil volume, un Asia Session și atât. Graficul trebuie să fie liber. Noi trebuie să înțelegem unde sunt zonele și cum se respinge. Bun. În momentul ăsta, eu mut și mă duc pe 4 ore. Și încep să văd efectiv aceeași chestie. O să văd tot mai puțin, dar efectiv pot să mă duc aici, spre exemplu, să văd că
toate zonele aici sunt complet închise. De ce? Pentru că graficul deja a atins asta. Asta significă că mi-a închis toată lichiditatea internă și mi-a închis toată lichiditatea externă și a continuat să se ducă jos. Ne întoarcem tot în același punct care am văzut pe daily și analizăm punctul respectiv. Punctul respectiv îmi zice că spike-ul aceasta închide complet toată lichiditatea internă, dar aici lăsase o zonă de lichiditate internă deschisă, vedeți bucățica asta care a fost deschisă, și normal că lăsase partea asta care este lichiditate externă deschisă. Noi, cum vedem, prețul este aici. Asta significă că în momentul ăsta el a preluat toate lichidități, și interne și externe. Mai are de închis lichiditate externă și are un order block care rămâne de aici, care este format de o lichiditate dinamică, pentru că este în diagonală. Mai mult nu putem să vedem, pentru că asta este. Avem limite la 5.000 de bare. Asta este lichiditate dinamică și asta care se formează, spre exemplu, hai să vedem unde putem să găsim una statică. Spre exemplu, aici, uitați-vă, asta este una statică. Asta este statica, în orizontal. Ce significă asta? Că în toată zona respectivă, asta, plin de contracte. Plin de contracte care trebuie luate. Aceeași chestie. Aici, toată zona asta este plin de contracte. Eu, în toată zona asta, nu ați căutat niciodată, dacă sunt aici, dacă eram aici, să intru în buy. Niciodată, nici aici, nici aici, nici aici. Adică știu că el, de aici, de una pornită, s-a dus în jos să recupereze, să închidă 1, 2, 3, 4, 5, 6, câte cicluri a format pe partea externă, se închidă toată lichiditatea internă care a format aici, cu partea asta, ok? Și se lasă să deschidă pe partea alta lichiditate externă, dar se închidă toată lichiditatea de aici în jos, ok? Abia de aici, când începe să închidă toată lichiditatea și să ajungă într-o zonă în care efectiv este echilibrat, poate de aici voi începe să analizez un buy. Dar niciodată în chestiile astea. Ok? Poate da. În zona asta pe imbalance, pe a mers după sistema de a tranzacționa pe imbalance, da, pot să intru. Ok? Intru pe, numai pe imbalance asta, combine, ceea ce efectiv s-a demonstrat aici. Dar el ce a făcut, spre exemplu, aici? A făcut o altă lichiditate statică aici asupra. Ce significă? Că aici iar avem o zonă completă plină de lichidități. Lichidități, ok? De aici, aplicat în jos. Eu ce pot să văd aici? Este că și unul și altul nu mă da niciodată o confirmare de buy. Asta se numește că a făcut o retestare. Dar atenție, pentru că mulți crede dacă a depășit ultimul high, este buy. Nu. Nu. Pentru că eu trebuie să mă uit la completă structura care a format și să înțeleg cine deține controlul în orice mișcare. Ok? În momentul ăsta, ei nu dădea nicio dovadă de mișcare în buy. Era o retestare simplă în sell. Ceea ce se vede și aici că a încercat odată, mi-a închis, dacă mă duc aici o să văd că
În zona respectivă, nu mă să mă pierd. Ok, aici. Pe asta mă interesează pe mine. Vedeți că aici, când a venit jos, toate spike-urile astea închide complet zona. Ok? Dacă eu acum trag o linie, să zicem de aici, vedeți că el vine, închide complet toată lichiditatea internă, nu sparge cea externă. Ce significă asta? Că în momentul când nu sparge lichiditatea externă, el significă că se duce în jos în continuare. Aceasta că este invers. Dar noi, majoritate de piață, te spune să pui take profit aici. Asta este cea mai mare greșeală care putem să facem, pentru că noi nu știm niciodată dacă el va atinge finalul externul. Noi suntem siguri că el se va opri prin baza echilibrele de candele per interior, dar nu știm niciodată. Așa că eu mă pun stop loss, take profit aici, frumos. Fac tranzacțiile din aia automatice pentru că așa m-a învățat uh, se tranzacționez, se pun ordere. Uh, și la un moment dat, el se duce în sus și după se duce în jos. Acum suntem pe time frame mare, ok? Aici nu te închidea rapid, dar nu te atinge take profit. Ce significă? Că zici, dar de ce nu mă atinge? De ce nu mă atinge? Că eu așa am învățat, că trebuie să pun pe linia externă, acolo trebuie să învăț să pun take profit. Nu, take profit se pune pe linia sub. Ce significă? Că eu gestionez atât de bine tranzacția în care de aici încolo poți să lași maximum 15%. De ce? Pentru că dacă 15% respectivul va sparge mișcare respectivă asta, mă va da o retestare, o intrare și aici intru înapoi cu 100%, ok? Dar eu nu las complet tranzacția să mă atingă TP-ul extern. Nu. TP este în interiorul și las, pot să zic că las un 15%, un 10%, numai așa, să fiu eu fericit eventual dacă atinge. Atât. Eu, asta este take profit al meu. Și aici termin tranzacția. Dacă o sparge și ajunge aici, asta significă că schimba complet toată mișcare, dar trebuia să spargă exact aici sus. Nici de cum asta. Asta trebuia să spargă, adică prețul trebuia să facă o creștere aici, să ajungă aici, să retesteze cumva aici și în continuare sus. Dacă el făcea, spre exemplu, că este asta, știu că este o strategie care asta te învață, dacă sparge ultimul high, te duci în continuare. Nu, trebuie să înțelegi dacă asta este ultimul high o este și high care a controlat mișcarea. Pentru că și asta este un high, dar nu este asta care a controlat mișcarea, care a dus prețul ei jos. Așa că eu trebuie să înțeleg foarte bine ce și cum. Ne întoarcem înapoi, am văzut efectiv că s-a închis complet tot, ok? Și de aici noi începem să avem căutăm o retestare, ok? Pentru că avem zonele care trebuie închise, încă în jos, asta știm foarte bine. Sunt zonele care uh, trebuie închise. Intrăm pe ora și ne uităm aici. Ce vedem aici? Vedem că el ne sta frumos pe o linie care am văzut-o, care nu mai vedem. Hai să o căutăm unde s-a dus. Cu cât mai mare facem cu cât mai mici facem time frame-uri, cu cât mai puțin putem să vedem. Pentru că avem o limită maximă de bare și vedem dacă ne lasă să vedem ceva, nu, suntem deja peste. Nu este problema. Le avem semnate liniile, ok? Ne avem semnate zonele. Ne întoarcem înapoi, frumos, ok? Și ce putem să vedem noi aici? Avem un imbalans interesant. Este extrem de interesant pentru noi să avem imbalans respectivul, ok? Ceea ce, cum am spus, că
Pe noi ne interesează cât mai mult imbalance și vedem dacă putem să facem o tranzacție interesantă. Bun. Ce ved eu aici? Ved că am o scădere foarte mare, o inducție buy către sell, iarăși e aceeași chestie. Ce am făcut eu în momentul ăsta? Aici am indus oamenii în greșeală. Intra, hai să facem și noi buy, că mergem sus, tu frumos te pui stop loss aici, te duce 1-2, am învățat că se pune break-even când atinge 1-2, ok? Tu poate te-ai pus acum pun așa, să zicem că te-ai pus până aici pentru că trebuie să facă maximum, ok? Tot este 1-2, bun. Când ajunge aici, 1-1, hai să facem 1 așa, când ajunge undeva pe aici, tu pui în break-even, 47 de pips. În timpul că tu aștepți să prețul să ajungă aici, prețul se întoarce în jos. E o chestie normală, a durat și 2 ore mișcarea asta, ok? Asta te da și impresia că funcționează, ce te gândești tu, și s-a dus în jos în continuare. Bun. Acum, pe noi ce ne interesează? Ne interesează să vedem un buy în zona respectivă, ok? Perfect. Asta îl facem zona interesantă, ok? Pentru că fiecare zona, cum este asta care este un inducție, formează o rezistență în cazul asta, cum se spune, un suport dacă era pe partea de jos. Luam un Fibonacci și măsuram frumos toată chestia asta. Ce putem să vedem? Noi vedem că efectiv prima dată imediat a fost luat asta, 70-75 a fost luat, perfect, zona de premium a fost lungat, vreau să văd mai mult jos, nu ne-a atins nici zona finală, ok? Ceea ce significă că trebuie să fim foarte atenți, ok? Trebuie să fim foarte, foarte atenți de ce se întâmplă, pentru că se poate întâmpla orice. Dar vedem că a atins linia, frumos, ok? Ne-a atins linia și a început să plece în sus. Creează un zona, o rută. Și ce facem noi? Deschidem aici, vedem ce avem aici. Avem o zonă de interes liberă, ok? Și căutăm o intrare pe zona respectivă și se ducă în sus. Bun. Stergem asta. Noi ne punem ca target lichiditate internă, luăm frumos un desen, dar unde mergem noi cu desenul, că cum facem, cum nu facem? Aceeași chestie, îl punem momentan aici, ok? Asta este ideea pentru noi. Îl punem momentan aici. Trecem la o zonă de time frame mai mic și ce vedem? Vedem complet diferit tot, ok? Ce putem să vedem aici este că avem vedeți asta? Asta este o zonă de interes foarte puternică. Și aici ved că nu am echilibru complet între cele două spike-uri. Bun. Hai să fim așa, să nu oprim asta și mai să căutăm o altă zonă. Asta este un spike destul de puternic. Hai să-l măsurăm odată spike-ul respectiv. Ok? Luăm frumos un 50. Ok? Închidem așa. Stergem asta. Da? Stergem asta. Perfect. De aici. Asta. Bun. Schimbăm culori. Îl punem în roșu. Nu. Punem verde. Așa. Îl punem în roșu. Perfect. Ok. Ridicăm asta. Atât.
Și unde este stop loss-ul ăsta? Nu ținem stop loss-ul atât de mare. Atât. Și asta pentru noi este take profit. Am analizat tot, am văzut că avem ce se face, ne-am analizat frumos asta. Uh, Acum, eu zic că putem să procedăm. Avem tot ce ne trebuie. Să dăm drumul. Cred că se numesc prea încet. Hai să dăm un pic mai. A intrat în zona. Oprim o secundă. Bun. Gestiune a trading. Ok? Noi acum trecem o secundă pe 5 minute pentru că acum am lucrat pe asta. Vedeți cum efectiv el a venit, ok? A atins zona care cea care am văzut, ok? Care era de interes foarte mare. Dacă eu acum măsor asta, o să vedeți că este un 50, ok? El toate face o aceeași mișcare particulară, ok? Care atinge anumite zone și după pleacă. Dar zona ne a fost atins complet. Noi aveam linia maximă aici, ok? A plecat în sus. În momentul când 1, 2, 1, 2, aici, la nivelul asta, noi trebuia să punem deja în break-even. Ok? Am intrat frumos la 11 pips în break-even, ceea ce significă că deja noi suntem aici pe zero. Spre exemplu, pe la 15 pips putem să și deja să facem un TP1, pentru că AUD nu este un pair care mișcă foarte mult, ok? Și după să continuăm, ok? La 30 de pips TP2, la 40 de pips TP2. Nu știu cât are mișcarea asta în total. Să vedem cât are. 100 de pips. Ok? Aici puteam să facem 4 intrările, 3 TP, ultimul TP pe la 60 de pips și restul să lăsăm deschis la 40 de pips, adică una open până sus. Dar nu știm nimic, hai să vedem dacă ajunge sau nu ajunge. Că dacă nu ajunge, am greșit ceva. Aoleu, sunt obțin jos. Vedeți cât de lent merge Forex, adică deja 2 zile, deja o zi a trecut pentru chestia asta. Dar nu e problemă. Aia e Forex. De asta eu nu fac forest pentru chestiile astea. Adică nu pot să stau 3 zile pentru a face câteva pips. Adică mor de foame până când ajunge acolo. Dar vedeți că el continuă să se ducă sus. Oprim încă o dată aici. Break-even al meu care le aveam aici nu mi-a fost luat. De ce? Pentru că el a venit, a luat exact linia care trebuia să ia, zona de interes și a plecat sus. Ok? Mai mergem în continuare. Hai să vedem dacă ajunge unde trebuie să ajungă, că nu mai știu. Noi am lucrat pe lichidități interne. Bun. Mi-a atins lichiditatea internă. A închis-o complet. Ok? A închis complet lichiditatea internă. Hai să o deschidem un pic la 5 minute.
Da, lichiditatea internă ar fi fost aici, la 5 minute. Noi acum am luat. Asta ar fi fost lichiditatea internă. Acum hai să vedem dacă era aia zona care a luat-o o nu a luat complet. Aproape. Noi nu avem precizia, trebuie să înțelegi ceva de asta, tot timpul zic că se vă lăsați un pic de marjă, pentru că noi nu lucrăm cu precizia 100%, ok? Noi lucrăm cu o precizia de 92-91%. Cel profesional, v-am zis, costă 26.000 de euro pe an, dar nu cred că toată lumea are 26.000 de euro pe an pentru a lua platforma de la Bloomberg. Ok, ne-am făcut trade, perfect. Ne-am făcut, am făcut 100 de pips. Dacă, spre exemplu, eu aveam take profit, cum am învățat pe lichidități externe, se întâmpla ceva? Hai să vedem. Le închidea? Nu. Se întorcea jos și bye. Așa că noi lucrăm pe lichiditate internă. Acum stergem toate. Ne-a atins zona respectivă. Ok? Ne-a închis, ne-a atins zona respectivă. Stergem și asta. Oricum l-ați văzut. Stergem și asta că deja a fost atins. Mai bine este tot timpul când lucrați, să lucrați cu două grafice, spre exemplu AUD-USD, unul cu care tranzacționa care este egal al brokerului vostru și altul care țineți acolo de copie pentru a avea un desen fix, o traiectorie fixă pentru toată săptămâna și cu asta lucrați zilnic. Bun. Să mergem la 5 minute pentru că noi vrem să vedem ce s-a întâmplat aici la 5 minute, de ce a picat și vrem să căutăm o zonă de sell. Okay? Noi vrem să căutăm o zonă de sell. Ce pot să văd eu este aici. Văd că am în zona asta am un POC liber, ok? Și că am tot în balanța asta liber cu un POC liber aici și un POC liber aici. Acum, eu trebuie să preiau toată zona respectivă de aici până aici. Se trag așa o linie, ok? Și să mă pregătesc cu un short. Până unde? Mergem la 30 de minute să vedem. Ok? Ce putem vedea noi? Că avem multe zone de luată care nu a fost încă luate. Ok? Dar știm foarte bine că aveam o zonă aici mai jos de luată. Ok? Bun. Așa că ne-am pus zona, ne punem un short frumos. Stop loss până aici, pentru că eu ce am văzut? Am văzut că când a atins zona asta, două candele, a mancat una, două, trei, patru și aproape cinci, adică uitați-vă ce a făcut, a închis complet zona. Poate asta era o știre, nu știm ce era pe momentul ăsta. Și eu mă duc să închid toată lichiditatea dinamică, ok? Să ajung în lichiditate asta, hai să vedem un pic mai sus cu o oră, hai să mergem până la 4 ore, frumos, și știm că este de mers un pic mai în jos. Hai să vedem dacă ajunge până la 200. Da, astea sunt liniile care efectiv la noi era ok. Ok, numai că nu se prindem numai jumătate din ea, pentru că este destul de puternică asta. Hai să luăm numai jumătate din ea. Eu măsor cu Fibonacci pentru că mie e mai bine. Ok, luam așa. Un jumătate, nu mai mult. Mai bine ne oprim un pic mai rapid. Să stergem asta. Ok? Mergem pe o oră, că o să vedem mai bine. Perfect. Cine vrea, spre exemplu, poți să ridici un pic stop loss. Nu e problema asta. Um,
să pună, nu știu, peste asta, ok? Să fie mai sigur la început. După când deja ai învățat și toate chestia asta, o să vezi că nu mai ai nevoie de chestiile respective. Hai să vedem efectiv ce se întâmplă în momentul ăsta. Că poate va fi sport plus. Noi nu intrăm până când nu ne atinge. Noi nu mergem după oportunități. Oportunitate trebuie să vină în zona noastră. Noi putem maxim, spre exemplu, să ne punem o alarmă aici. Ok? Pe zona asta. Că el oricum va veni acolo. Nu va veni azi, va veni mâine. Nu e problema. Dacă noi am făcut graficul bine, bun, a venit în zona noastră, ok? Ne-am pregătit, am intrat. Să vedem acum dacă luăm stop loss, că ar fi bine. Wow, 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 nu. Punem în break-even, frumos. Deja suntem în break-even, deja a făcut TP1. Nu știu câți pips sunt. Să măsurăm. 47, deja TP2 avem aici făcut. 15, între 20 și 40 sunt TP1, TP2. Okay? De asta e bine tot timpul să intrați cu un management de a tranzacția cum trebuie. Nu să așteptați. Adică tot timpul trebuie să ne gândim că noi trebuie să punem bani în buzunar. Nu să completăm tranzacțiile. Până când tranzacția ajunge aici, poate să se întâmple orice. Poate să moară un președinte, poate să fie un război și schimba orice analiză. Ok? Așa că noi tot timpul trebuie să ne protejăm cât mai rapid și să punem bani în buzunar. Hai să vedem ce se întâmplă. Se duce? Lent? Da, avem ce să facem. Bine, un pic mai viteză, nu iau. Sunt 100 de pips, nu e că 150, adică... Oh, a picat. A picat. Vreau să văd dacă ne atinge finalul. Pentru că noi am văzut zonele la daily, nu l-am luat complet toată, pentru că nu vrem să fim așa de legați de toate chestia asta. Hai să vedem dacă efectiv ne atinge zona respectivă. Oh, complet. Ne-a atins complet. Ok? Vedeți, am luat jumătate din zona, ok, care am văzut, dintre zona de interes asta și zona de interes. Nu am vrut să luăm pe toată, că nu se știe niciodată dacă ia 50, dacă ia 70, dacă ia 80% din ea. Noi nu știm. Dar, fiind fericiți, am luat 142 de pips în jos, 100 de pips în sus. Am făcut în 2 săptămâni, câte zi. Din 2 ianuarie până aici, în 8 zile, am făcut 242 de pips. Asta este normal pentru un Forex. Nu putem să pretindem mai mult pentru că ele mișcă cu atâta pips pe zi de medie și toată chestia asta. Bun. Acum, el a atins zona asta. Vrem să mai căutăm, să facem ceva, un alt mișcare în sus, o așteptăm o mișcare cum trebuie. În momentul ăsta, eu sincer nu văd mișcările foarte puternice, ok, care să ne dea ideea de a mișca.
Dar, numai suntem aici, vedem efectiv dacă putem să intrăm așa la ghicimici. Intrăm așa. Intrăm la ghicimici, nimic altceva. Bun. Vreau să văd ce s-a întâmplat. Mi-a atins aproape zona discount. Ok. Mi-a atins zona discount. Asta este o intrare cu uh, periculozitate foarte mare. Ok. Ok. Stergem asta. Stergem asta. Stergem asta. Stergem înapoi asta. Perfect. Și vrem să de aici să ajungem aici. De ce aici? Pentru că iară s-a format un imbalans destul de mare. Asta este lichiditate internă. Tragem o linie. Ok? Asta este un POC extern. Așa că luăm zona asta, nu mai mult. Fim fericit cu zona asta. Asta suntem pe zona care putem să intrăm. Intrăm uh, cu risc foarte mare, pentru că nu avem nicio dovadă în momentul ăsta că prețul se duce în sus. Dar intrăm cu un risc foarte mare, punem stop loss pe linia respectivă, pentru că dacă sparge linia respectivă, se duce mai mult în jos, ok? Și de aici, ok, putem să mergem cât mai mult sus. Hai să vedem, să vedem, să vedem. Mai dăm un pic de spațiu respectiv aici. Mai ne ținem pe baza, ok? Nimic altceva, ne ținem pe baza și putem să intrăm în zona asta stratificat, ok? Un pic mai în jos ne punem asta, cum vrem noi. Fiecare decide cât deschide un stop loss și hai să vedem un 0,5, să vedem ce se întâmplă în zona respectivă. Nu știm nimic. Nu avem nicio dovadă, nimic să ne zică, da, poți să mergi în bai. Dar încercăm. Încercăm să se ducă până sus. Pe lichiditate internă. Acum ne va lua sigur toată lichiditate aici. Ne va trage un spike. Hai să vedem dacă ne trage un spike. Vedeți? Trage un spike. Ne mănâncă toată lichiditatea. Op, se opresc. El aici formase lichiditate dinamică, statică, toate împreună, ok? Pentru a pleca, ok? Când se formează lichidități statice, spre exemplu, ce se întâmplă? Avem un preț de chestia asta. El face prima mișcare, în momentul că el face prima mișcare, toată lumea se duce pe buy, dar de fapt ce el face? În zona asta preia lichiditate, induce oamenii în sus și după se duce în jos. Și aici, majoritatea dintre noi stop loss. De ce? Intru în buy aici, cum am văzut eu, boss cu cioc. Aici e boss, e cioc, e toate chestia asta și de aici mă duc în sus pentru că așa am învățat, stop loss până aici și el se duce în jos. Așa că ne mănâncă complet. Nu. În momentul ăsta noi trebuie să așteptăm numai să vedem care este prima mișcare și mergem invers. Nimic altceva. Dar ne atinge zona. Hai să vedem dacă ne ia stop loss. Nu avem nicio confirmare că e buy. Avem mai multe șanse că ne ia stop loss. Se întoarce, nu sparge, falimentează zona. Ok? Atinge zona de interes pe candela și hai să vedem. Noi acum ne rugăm să plece de aici. Am intrat în break-even. Ok? Dăm drumul. Mișca. Abia acum avem prima dovadă că prețul se duce sus. Dar noi am vrut să intrăm pe reacție. Să dăm un pic mai rapid.
Să vedem un pic mai rapid ce se întâmplă. Deja am descarcat primul. Aici, hai să mai vedem. Aici vedem că efectiv asta ne arată că vrea să se ducă încă în sus. Foarte bine pentru noi. Deja suntem fericiți când am aliat stop loss, suntem pe break-even, dar vreau să ved dacă ia numai lichiditate internă, o sparge cea externă. Pentru că noi am învățat tot timpul că aici este stop loss, take profit, o chiar și aici. Un pic mai rapid. Iar durează, nu trebuie așteptat. De asta Forex se poate face și scalping, vedeți cum se întoarce înapoi, caută lichidități și toate chestia asta. Noi suntem pe break-even, am descărcat deja o parte, opala, op, opresc. Abia a atins asta, o atins, nimic altceva, dar nu a luat nici asta. Ok? Așa că noi aveam frumos stop, prin zona asta noi aveam take profit, ok? Pentru 6 pips, ok? Nu merita să avem un take profit pe linia respectivă, pentru că, vedeți, el când a ajuns aici, înainte s-a dus până jos și abia după s-a dus până sus. Așa că mai bine în interior și dacă cine vrea lasă să se ducă mai în sus. În trei tranzacții noi am făcut 240-380 de pips, dar na, în multe zile, asta nu e problema. Asta este importanța a înțelege backtesting, înțelege zonele, a înțelege ce spune fiecare candela, a înțelege echilibrio din grafic, a înțelege lichidități interne, lichiditate externe, lichiditate statice și lichiditate dinamice. Okay? Cum se mișcă prețul pe lichidități înainte de a porni? Okay? Spre exemplu, cel care v-am arătat așa, el formează un preț așa, rămâne într-un range, se duce în sus, manipulează, în momentul ăsta manipulează zona, ok? Eu că știu că în momentul ăsta el manipulează zona asta, știu că merg invers, nici de cum că merg cu el, pentru că el asta face, preia lichiditate, dacă este sus, se duce în jos, dacă este jos, se duce în sus. Exact ce a făcut aici, jos. A stat aici câteva ore, ok? Două candele a manipulat zona respectivă și a plecat în sus cu putere. Dacă nu făcea mișcarea asta, poate ajungea până aici, nimic mai mult. La un moment dat, tot trebuia să facă mișcarea respectivă pentru a pleca în sus, că nu a avut de unde se preia benzină. Adică este simplu. Nu avem nevoie de indicatori, nu avem nevoie de cine știe ce, avem nevoie numai să înțelegem câteva chestii, să gândim într-un sistem practic, ok? Para-cioc, boss și toate chestia asta că sunt iluziile, pentru că cioc este o iluzie confirmată, boss este o iluzie neconfirmată, ok? Asta este la bază de tot. Uh, Noi trebuie să înțelegem zonele, să înțelegem care sunt punctele de interese pe fiecare candela. La ora 30 de minute, 5 minute, are un punct de interes, adică ce significă punct de interes, unde se schimbă tot mai mult, unde de acolo se decide unde se va duce prețul. Cum o să și prețul se mișcă pe un sistem. Unu, în momentul de preț, hai să facem un pic de loc aici. Acum noi luăm graficul. Prețul vine.
Avem așa o creștere frumoasă, se duce în sus, se duce în sus, se duce în sus, se duce în sus, se duce în sus. Ne oprim aici. El în momentul ăsta, ok, a creat lichiditate externă și cu lichiditate asta a închis o lichiditate care era sigur aici, ok, o lichiditate internă, externă pe partea asta. Acum că el ajunge până sus, trebuie să închidă ce a construit. Așa că 1, 2, 3, 4, tot timpul lasă un pic mai deschis, ok? Nu-l închide complet pentru că trebuie să lase și pentru următoare mișcare. Se duce jos, ce a făcut în momentul ăsta? În momentul ăsta a închis toată lichiditate externă, ok? Toată lichiditate internă, dar pe partea asta a deschis lichiditate externă. Ceea ce significă că cel care va crește va face aceeași că este, va închide lichiditate internă și externă, va un pic mai în sus, ok? De aici, iara o să vin jos și o să fac aceeași chestie. Va crea minime, maxime, dar va închide ciclurile, pentru că tot se mișcă pe ciclurile cu un sens, nimic altceva. După, preia lichiditate internă, lichiditate externă, lichiditate statică și cea dinamica și face și construiește trendul, ok? Nu este că o știre schimbă ceva, nu. Dacă noi am greșit ceva, asta significă că n-am citit foarte bine grafic. Ce se întâmplă pe știrile că prețul se mișcă rapid, că este asta primii 10 minute, 15 minute speculare, nimic altceva. Nimic altceva. Noi, tot ce significă fundamentală și toate chestia asta, ne ajută să ne confirme în multe mișcările. Acum, eu sincer caut un buy prin zona respectivă, un pic mai în jos, dacă îmi da posibilitate, să o aduc prețul, nu aici, mult mai sus. Uitați-vă voi câtă lichiditate, uitați, statica, ok, care a fost luată, dinamică, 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 internă, externă, adică din 2021 a creat un grafic care ar fi frumos aici, se preiau, să mă ducă sus. Să mă duc sus până aici. O să se dureze 3 luni, 4 luni. Nu mă interesează de tranzacție cât durează. Uh, dar văd că am multe posibilitate că trebuie să se închidă prețul respectiv. Adică asta trebuie să înțelegeți voi cu backtesting. Să învățați toate chestiile astea. Două, să fii foarte meticulos în căutare, nu mergem așa rapid. Ok? De asta tot timpul am spus. E bine la început să analizăm cât mai multe pereche, cât mai multe, ok? Forex, indice și orice, dar la un moment dat, după să alegem una, două preferate, cele care mișcă foarte mult, care aduce mult pips pe zi și restul așa, pe termen mai lung. Nu e greu. Nu este greu, știu că ați văzut că pentru mine a fost simplu, normal că este simplu, pentru că am peste 3 ani de tranzacționare zilnică. Uh, deja am înțeles care este mișcare. Aici nu este ICT, nu este smart, nu este nimic de toate chestia asta. Este numai un concept făcut pe baza de ce se face pe realitate, pentru că nimeni în realitate nu folosește nimic. Nimic. Nici Fibonacci. În realitate, nici Fibonacci nu se folosește. E normal că noi îl folosim pentru că nu avem experiența lor de zeci de ani. Îl folosim pentru a vedea anumite nivele, nimic altceva. E foarte bun Fibonacci. Eu am un Fibonacci diferit, nu este cu 61, cu 38, cu 2 ori. Sunt zonele care efectiv nu are niciun rost să le țineți, pentru că tot se, toată viața la voi o să se împarte în patru, graficul se împarte în patru, oamenii, spre exemplu,
trebuie înțeles o chestie. Forex are un nivel de interes, marfa are un nivel de interes, indice are un nivel de interes. Odată că tu le știi chestia asta, știi că Fibonacci aia împărțit în patru te ajunge, pentru că sunt zone de comercianți, zona de bani și zona de retail. Nimic altceva. Eu acum o să o opresc, respectiv asta, și dacă aveți întrebări,